Bună! Numele meu este Cerasela, sunt născut în Sibiu, dar locuiesc în Canada din 2014. Sunt foarte recunoscătoare că am început acest business și că acum am control asupra programului meu. Mă bucur atât de mult că acum am timp să creez amintiri frumoase cu copiii mei și soțul meu. Bună, eu sunt Ana Maria, sunt originală din Cluj-Napoca, dar din 2015 locuiesc împreună cu soțul și cei 3 copilași în UK. Sunt asistent medical în sala de operație. Cel mai mult îmi place că ai la dispoziție un sistem complex și automatizat, toate instrumentele, produse de calitate, cursuri video, tot ce ai nevoie pentru a începe propria ta afacere. Salut! Numele este Alin, iar este soția mea Ioana. Suntem original din Sibiu, dar locuim în Canada din 2011. Am lucrat în logistică. Iar eu am lucrat în domeniul sănătății, dar în 2019 ne-am hotărât să începem propria noastră afacere online pentru că am vrut să avem control asupra timpului nostru, iar datorită acestui business am renunțat la joburile noastre și am ajutat și alți oameni, la fel ca noi, dornici de o schimbare, să înceapă și să dezvolte un business online de care să fie mândri. Salut! Mă numesc Margarita, sunt de Republica Moldova, dar locuiesc în Canada din 2016. Sunt soție fericită, mama 3 copii minunați și lucrez în domeniul logisticii. Mă simt binecuvântată pentru că la începutul anului 2021 am găsit acest business online de care sunt extrem de mândră. De atunci mă bucur de sistemul automat ce funcționează non-stop pentru mine și de suportul extraordinar ce l-am din partea mentorilor și al comunității. Salut! Numele meu este Lidia, sunt din Oradea, România, dar locuiesc în Atlanta, Georgia. Lucrez pentru o companie de împrumuturi financiare. De un an am descoperit acest business online și m-a impresionat foarte mult faptul că pot să-l fac de oriunde din lume. Bună! Mă numesc Luba, sunt originală din Republica Moldova și locuiesc în Canada din 2007. Muncesc în domeniul contabilității. Mă simt binecuvântată că am început acest business și că fac parte din această frumoasă și extraordinară comunitate. Bună! Mă numesc Eugenia, sunt originală din România, dar locuiesc de 19 ani în California, Statele Unite ale Americii. Am fost administrator manager al propriei facilități rezidențiale, dar n-am avut timp pentru familie. Acum sunt managerul propriului business digital, cât și mentor pentru toți cei ce sunt interesați de un nou început. Bună! Mă numesc Elena, sunt din Republica Moldova, dar din 2009 locuiesc în Statele Unite. Lucrez în domeniul social și în același timp îmi construiesc afacerea mea digitală. Salut! Numele meu este Carmen, sunt originală din România, dar de peste 28 de ani locuiesc în Canada. Am lucrat ca analist în domeniul de petrol și gaze, dar programul încărcat m-a determinat să-mi deschid propria mea afacere online. Eu sunt Liana, originală din Cluj-Napoca și locuiesc în Statele Unite. Acest business mă ține activă, independentă financiar și liberă să trăiesc unde vreau eu pe glob. Lucrez mai puțin, câștig mai mult, nu am inventar, oficiul meu este mobil, conectat în toată lumea. Pentru mine e o oportunitate pe care nu am putut să o refuz. Dacă eu am reușit, și tu reușești. Ceea ce iubim la acest business este comunitatea globală și oamenii minunați pe care am cunoscut, trainingul și libertatea financiară pe care am dobândit-o. Dacă noi am reușit, Și tu poți reuși.